Mai dreapta un pic, băi, da. Mai dreapta buteze până. De cât de nebunia asta? Hai pe? Bravo, copilul! Bine-s așa! Jo, do bude sam. Vej, baš si. Ste mi dali. Da ga menjamo? Ajde. Gotovo odsud. Jedan tref je pravo, ispaci kao njega. Trebuie rămâne una mai grea. Da tam je na bilo penal. Ne, samo da sviriš na noge. A patra intrată. Turici Patrick 4, Tutulan 6, Ilici Milan 6, Jovanović Radu 6, să spuneți dacă greșesc cumva. Ciuru Nicu 10, Jovanović Ivița 10 și Vojnović Vitomir 10. Ești până mă calificăm și nebuni. Deci din voi, din cei 10 concurenți vor rămâne 5. Hai, succes! Nu se pune comanda, e fotul. Nu lânga. Ia stânga, 2 mm. Hei, băi! Este. Vitomir! Hai da! Cât ai Givo? Două. Unde două, domne, că dă plictisit. Nu furați! Să e locul 4, 3. Măcar o mențiune, tamo. 3. Hai, Salam! 1. 2. Ce face, mă, cu adică ne bate în gândul meu când am crezut că merge cineva cu lingura în gură, cu de-astea. Dar nu așa, nu așa. Dar nu așa, deci n-am avut în viața mea, s-a fus banul meu. Ia-ne la ce, ia-ne. Hai, mai dau o dată în ăsta. Hai, numărați la Milan, campionul. Trebuie să lucrați pe locul 3, Milane. Extraordinar, nici n-am știut că există acest obicei.